Pentru a crea un grup de Facebook, nu trebuie să faceți decât câțiva pași. Vă logați pe facebook.com cu contul pe care îl aveți, intrați la Explorează grupuri, creează un grup. Aici trebuie să-i dați denumirea grupului, câteva persoane, bineînțeles dintre prietenii voștri. Fără acest lucru nu aveți cum să creați. Și apoi trebuie să setați confidențialitatea grupului. Grup public poate fi descoperit de oricine și poate fi văzut de către oricine, inclusiv postările din interiorul grupului. Grup închis, asta înseamnă că poate fi descoperit în căutări, dar nu poate fi văzut ceea ce există în acel grup, mă refer la postări. Și grup secret, nu pot fi văzute postările și nici nu poate fi descoperit pe căutări. Să zicem că dăm, vedeți, aici în momentul acesta mi-a spus că trebuie să adaug cel puțin un prieten, deci după cum v-am spus, ca să faceți un grup aveți nevoie să adăugați cel puțin un prieten pe grupul vostru. Salut, sunt Ionuț de la Mens.ro și pe acest canal fac clipuri care să ajute pe cei interesați de domeniul YouTube și Google. Așa că dacă știi persoane care ar fi interesate de astfel de subiecte, trebuie să transmiți clipul și către ei pentru a-i ajuta. După ce ați creat grupul, fie îl veți găsi la scurtături, fie la Explorează aici la grupuri, dați click pe grupuri și îl descoperiți aici la grupul administrate de tine, deschid acest grup care este un grup de test și ceva de genul acesta. În momentul în care cineva vrea să se înscrie în grup, pur și simplu vă va apărea aici, îi veți da accept sau, de exemplu, acest lucru, îl aprob sau îl refuz. Din nou, ca să adăugați membrii, de aici, din buton, la fel, foarte simplu. Această imagine se numește cover image. Aceasta trebuie să aibă și ea niște dimensiuni în funcție de dispozitivul pe care sunteți. După cum vedeți, cam așa arată. Imaginea completă e 1640 x 923. Pe mobil va apărea 1640 x 859, iar desktop 1640 x 662 ca și dimensiune. Deci va trebui să țineți cont în momentul în care faceți acest cover image. În rest, aveți posibilitatea să adăugați o postare și să o fixați. Bineînțeles că puteți să și ștergeți postările și așa mai departe. Din aceste 3 puncte aveți foarte multe opțiuni. Mai mult aici pentru setări. Puteți să-l asociați grupul existent la o pagină de Facebook dacă vă interesează neapărat. Îl adăugați în scurtături grupul vostru. Administrează grupul cu diverse alte setări, după cum vedeți. Foarte simple, de câteva secunde și ați făcut orice setare doriți. Un lucru foarte important, vă spun exact și de ce ar trebui să aveți pentru canalul vostru de YouTube un grup de Facebook. De ce să vă creați un grup de Facebook pentru canalul de YouTube? În primul rând, gândiți-vă că Facebook este cea mai mare rețea de socializare. Acolo sunt majoritatea oamenilor care stau în momentul acesta pe un mediu online. Acolo este cel mai probabil să găsiți oameni care gândesc la fel ca voi. Mai mult de atât, creați o comunitate. Un grup înseamnă o comunitate, un grup înseamnă oameni, repet, care gândesc ca voi. V-am mai spus, comunitatea voastră este cel mai important lucru la un canal și în general în area voastră de desfășurare. De aceea grupul este extraordinar. Mai mult de atât, dacă aveți un grup destul de puternic, poate să se întâmple orice cu canalul de YouTube, veți putea de acolo din nou să creșteți, indiferent de rețeaua pe care veți dori să mergeți. Apoi, având un grup pe un anumit domeniu, dați senzația de autoritate. Adică, sunteți administratorul unui grup care se ocupă cu un anumit lucru. Asta înseamnă că știți anumite lucruri despre acel, să zic așa, domeniu, după care lumea va considera că sunteți o autoritate în domeniu, ceea ce este foarte bine pentru desfășurarea voastră ulterioară. Nu uitați că de asemenea puteți să aduceți vizionări pe clipurile voastre, puteți de pe acel grup să obțineți oameni care să vină pe clipurile voastre să se uite, dar repet, aveți grijă cum o faceți, nu abuzați de autopromovare, vom vorbi
un pic mai încolo despre această autopromovare și cum trebuie făcută. Și câteva reguli pentru a avea un grup de Facebook de succes. În primul rând, numește grupul cu câteva cuvinte care să spună clar cu ce se ocupă acel grup. De exemplu, la mine ar avea logică dacă aș pune în titlu YouTube, dacă aș pune Facebook Videos, lucruri de genul acesta, SEO, bineînțeles. Asta îi va face pe cei care caută domeniile respective să vă găsească mai ușor pe Facebook. Nu uitați de asemenea să păstrați specificul grupului. Asta înseamnă că nu trebuie să adăugați conținut din mai multe domenii. Eu știu, pe un grup de SEO să adăugați și ultimul film văzut și mai știu eu ce, pentru că, bineînțeles, oamenii vor fi derutați, v-am mai spus, și ca și în cazul canalelor, păstrați nișa și încercați să vă dezvoltați în jurul acelei nișe cu lucruri apropiate acele nișe, pentru că doar asta contează pentru cei care s-au angajat și s-au înscris în grupul vostru. O altă regulă foarte importantă, regula 70-30. În momentul în care aveți un grup, 70% dintre postări nu trebuie să trimită oamenii în afara grupului. Asta înseamnă că veți adăuga conținut, text, video, eu știu, imagini care să păstreze oamenii în interiorul grupului, care să ofere valoare oamenilor și așa mai departe. Și 30%, chiar mai puțin, poate fi autopromovare, pot fi clipurile voastre, dar, din nou, doar în momentul în care cineva va cere o lămurire, mai mult de atât, să zicem că vreți să postați un nou clip, dar să faceți un text destul de lung în care să explicați exact de ce a apărut acel clip. Repet, autopromovarea de foarte multe ori este privită negativ de restul persoanelor, așa că aveți grijă. Deci mai întâi oferiți foarte multă valoare, după care puteți să vă promovați inclusiv propriul conținut. Nu uitați că puteți să promovați inclusiv momentele negative pe care le aveți în legătură cu subiectul abordat. De exemplu, vă e greu să creați un clip video din un anumit motiv, aveți anumite probleme. E foarte important pentru că va crea senzația de autenticitate. Nu uitați de asemenea că puteți să promovați grupul și prin clipurile de YouTube. Are logică să faceți această promovare, doar că nu o faceți foarte des, v-am mai spus, YouTube nu privește cu ochi buni în momentul în care cineva părăsește platforma, de aceea dacă o faceți foarte des veți fi depunctat de către algoritmul YouTube, dar repet, are logică să vă promovați și grupul pentru a vi-l crește. Nu uitați de asemenea că puteți să socializați cu restul membrilor grupului. Asta înseamnă să răspundeți în principal la întrebările lor, să le comentați de fiecare dată când postează diverse lucruri. Se creează senzația aceea de familie, de grup, ceea ce asta vă și doriți, comunitatea pe care trebuie să vă creșteți. De asemenea, să zicem că sunteți administratorul unui grup, încurajați discuțiile, este cât se poate de important și acest lucru. Cum puteți să o faceți? Puneți o întrebare, este extrem de simplu, ați pus o întrebare, oamenii vor să răspundă, oamenii își vor da cu părerea, asta înseamnă că apar discuții, fiecare are altă părere, Facebook va vedea că există aceste discuții și va promova și mai mult grupul către persoanele care consideră că ar fi interesate de astfel de subiecte. Nu uita că pe acest canal fac clipuri care să-i ajute pe cei care doresc să domine YouTube și Google, așa că dacă știi astfel de persoane interesate de asemenea subiecte, te rog să transmiți clipul și către ei pentru că sigur îi vei ajuta, iar eu până data viitoare îți urez SEO plăcut.